Astăzi vom face challenge-ul pe care l-am așteptat foarte mult timp. Astăzi vom vedea cum se descurcă un orășean la sat. Vor fi două echipe, băieți și fete. Dar toți participanții s-au născut și locuiesc în oraș. Deci ne vom amuza la maxim. Hai, nepoței, la mine, mai repede să mă ajutați. Cea care ne va testa astăzi va fi bunica Eliana. Ea ne va da sarcini pe tot parcursul challenge-ului de astăzi. Sarcinile sunt foarte dificile, dar care fac parte din rutina zilnică a oamenilor de la țară. Bunica Eliana, ca și orice bunicuță de la țară, adună pensia sa pentru nepoței. Iar 1000 de lei din partea bunicuței Eliana pleacă la echipa care va executa cel mai bine sarcine bunicuței. Iar voi scrieți în comentarii unde locuiți, în sat sau în oraș. Dar bunicuțele voastre, unde locuiesc? Iar banii se vor păstra la directorul taberei. Și vor fi gata de plecare când vom afla câștigătorul. Ca să ne îmbrăcăm frumos, trebuie să spălăm haine. Acum o să merg să aduc lighean și să pun, să le spălăm. Iată, clopotele de la biserica din sat sunt pe post de alarmă. Nu mai avem nevoie de telefoane. Dar avem și cocoș destui. Din păcate, la bunica Eliana nu am găsit haine murdare. Ea a reușit să le spele pe toate până a venit nepoții la ea. Deci am luat două tricouri pe care va trebui să le murdărim noi singuri. Doar unde? Le murdărim când mergem în grajul la vacă, la rănit. Ca să fie egalitate între echipe, fetele vor murdări tricoul băieților și băieții vor murdări tricoul fetelor. Succes! L-a prins, Antonia. Fetelor, câștigăm noi banii! Da! Și eu am o idee. Pentru prima dată o să-l frecăm de iarbă, apoi îl băgăm în apă și îl punem în apă. Haide! Să nu audă băieții! Iarba deci este prea curată. Hai mai încoace! Oh! Hai aici la solul să murdărim tricoul. Dacă mami este în echipa fetelor, atunci eu voi fi în echipa băieților. Și am deja o idee cum putem murdări tricoul. Așa încât nu se spală nici la mașină de spălat, dar nu și la într-un leghean. Cu noroi să murdărim. E, noroi se spală foarte ușor. Ia să vedem. Perfect! O să fie negru tot! Haideți să căutăm barigă pe aici, pe la animale. Caca de rață! Iepure! Perfect! Am o idee! O să miroase să mergem și aici la găini și la gâște și la rațe. Văd acolo ceva apă, îmuiem tricoul în apă și apoi în pământ. Trebuie să gândim mult mai profund cu ce ne murdărim noi la țară, încât nu ne putem spăla după aia. Iarbă! Se acceptă! Și acum pe aici, în pământ. Melissa, dă-i mai tare! Dă-i mai tare, mai tare! Apasă! Ia să vedem! A fost efect! Da! Da. Hai să mai facem! Hai, tare! Eu zic să facem mai bine cu piciorul. Melissa, mai dă și pe sus, că pe sus nu prea este murdar. Zis și făcut. Fetelor, eu zic să mergem și în grădină. Poate găsim acolo niște legume să murdărim tricoul băieților. Haideți! Da, știu, cu funingina. Te ajut! Oh.
Ia privește la mâna ta. Am zis eu. Atunci să-i dăm călbun. Poate găsim vreun morcov sau vreo roșie. Fetelor, acum va fi verde. Mai tare, mai tare, pleacă. Spală. Dar și pe cealaltă parte. Și cu rugină. Vai de capul meu! Fetelor, am găsit niște roșii. Unde? Oh, ce mare este! Uite aceasta. Perfect! Poftim! Mulțumesc! Și acum scurgem sucul verde și frumos! Era mai bine dacă era roșie, coaptă. Da, da, foarte. Dar nu-i nimic. Ne descurcăm. Așa. Ne descurcăm. Da. Băieți, dar grăsime de grătar. Hai să încercăm. Și pe lângă asta facem două lucruri importante. Spălăm ceaunul și grătarul bunicii, dar și murdărim tricoul fetelor. Dă-i mai profund. Eu în tricoul ăsta nu m-aș îmbrăca. Tomberonul! Numai că nu este nimic, este golit. Nu nimic, uite-l plecăm, uite așa. Curățăm tomberonul! Așa, și hornul să spălăm bine. Mamă, e bun. Perfect. Stai. Dar trebuie și ceva grețos. Balegă. Parcă și așa este suficient. Putem să ia roțile unei mașini. Da, doar că roțile de la mașini nu sunt de la țară. Deci eu zic să nu trișăm. Melissa, șterge roțile! Bine, hai că ștergem! Doar că acestea sunt cam curate! Eu zic să ștergem și uite aici, pe lângă roți! Și de jos trebuie! Băieți, nu vă chinuiți! Poarta pe aici se deschide! Aaa, urzică! Aaa, urzicată rău! Toamă, calul! Aaa, ce pișcă! Au, pișcă! Pișcă! Ce ustură! Pe aici este cel mai murdar! Eu zic să mergem în drum. Poate găsim și acolo ceva. Haide! Aici cu siguranță găsim. Ce? Nu e drum de țară? Am vrut să bag în noroi tricoul. Ah, uite aici! Baligă de oaie! Cereale, bubble tea, dă-i! Hai să le mâncăm! Caută, caută, caută! Și pe cealaltă parte! Băieți, am găsit bălegar mai moale! Și strângi! Scârbos! Zic, calcă, calcă! Ai, murdărește-le tot! Ce ziceți, fetelor? Băgăm tricoul aici? Am eu altă idee! Uite așa, covețele! Hai să luăm mai mult noroi de aici. Oh, cu frunze! Oh! Iu! Băieți, trebuie mai mult. De tate, pe cealaltă parte. Și acolo, în mijloc. Eu zic că e suficient. Dar le lăsăm fetelor
o bucată de surpriză? Chiar în tricou? Asta e pe tine, care poate? Așa! Băieții nu au nicio șansă. Niciuna! Banii sunt ai noștri? Hai. Da, hai! Fetelor, tricoul vostru este pregătit! Gata pentru spălare! Și tricoul nostru la fel este gata! Ce e asta, fetelor? Veți vedea! Vedeți care și puțin caca. Dacă ați murdărit tricourile, acum să le spălați. Aici v-am pregătit apă și lighean ca la țară. Eu propun în această rundă fiecare echipă să-și aleagă câte un reprezentant care are forță mai mult în mână ca să poată freca mai bine hainele murdărite. Melissa, du-te tu, hai! Eu am făcut așa de murdar, Melissa! Toată nădejdea e de tine! Dar nu eu! Atunci echipa noastră îl deleagă pe Mircea. Deja miroase urât. Atunci Mircea ține tricoul. Dar unde este al nostru? Acolo. Acolo. Unde? Uite-l. Ce am găsit, aceea am pus. Poniei l-am rugat să ne dea cât mai proaspăt. Dar asta e. Hai, Melissa, unghiile tale vor fi astăzi negre. Deja sunt. Nu. Și când începem? Aveți la dispoziție doar 5 minute. Pornim temporizatorul. Am pornit. Eu 5 minute stau dacă m-am pătat puțin la restaurant. Eu acum scot toată mizeria care e cu cacă. Melissa, dă-i! Mircea, dă-i ce să pun, Mircea! Mircea, ridică! Mircea, ridică, ridică! Mircea, ridică, deja o întreba e curat! Melissa! Hai, Melissa! Hai, Mircea! Hai, Mircea! La noi deja este tricou curat! Hai, Melissa, nicio șansă! Mami, nu ne dat voi să-l murdărim foarte tare, nu știu de ce! De ce? Pentru că am crezut că băieții nu vor trișa atât de mult! L-au băgat, unde l-ați băgat, tate? În WC-ul? În WC-ul satului! Mai avem încă un challenge? Toate întrebările cu challenge-ul sunt la doamna Elena. Bagă-l în apă! Strânge-l! Că e să pun așa! Fă așa! Exact! Mai sunt 3 minute! Dă-i, Melissa, dă-i mult! Dar așa, așa, așa mult! Nu, Melissa! Pun! Nu să pun, Melissa! Strânge de el! Strânge! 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 Bagă să pun un ăla și vrește și fă așa! Melissa, freacă tare, tare! Cine o ajută pe Melissa? Yeah! Cine o ajută pe Mircea? Eu! Hai! Elisa știe! Pot și eu! Știu, ca să spăla haine de mână! Elisa la băieții albi, gata! Da, pentru că pe noi nu ne-a lăsat! Aoleu! Ba da, uite! Două minute! Ok, mă ia! Uite! Așa! Deci eu fă așa! Gata, la noi e curat! Dar voi ați trișat! A mai rămas doar un singur minut. Dar copiii nu știu că vor trebui să poarte tricourile pe care le-au spălat. Ce? Cum îți așterni, așa îi vei dormi. Luați din clăbuc aici, fetelor! Nu trișăm! Doar doi băieți! Da, au fost o trei. Ne mai ajuta, gata și nici la voi fără ajutor. Doar băieți ori câștig. Haideți! Hai, totuși se vede deja cine a câștigat în această rundă. Gata, gata! Gata! Yeah! Acum scurgem tricourile să vedem rezultatul. Nu, al nostru este ca nou. Yeah! Dar al nostru are imprimeu. Așa este modelul, uite ce frumos! Da, da! Da,
Hai, nu pe dos, pe față, l-ai spălat pe dos! Votarea va fi una imparțială. Toți vor vota în comentarii și pe Instagram. Să vedem cine câștigă, fetele sau băieții. Băietele! Fetelor, vă rog frumos, mă scuzați. Nu m-am gândit că băieții vor fi atât de răutăcioși. Nu te iertăm, suntem supărate. Vedeți că dacă nu vom fi unite, vom pierde în general challenge-ul. Na, câștigat! Uite ce curat! Dar nu se știe! Ei votează în comentarii cine a câștigat! Și celelalte! 1000 de lei? Zici că deja sunt la noi în buzunar! Vom vedea! Poate doar această rundă am pierdut-o! Iar noi mergem acum la bunicuța Eliana după următoarea sarcină! Să-mi sun toate prietenele să voteze cu echipa fetelor pe Instagram! Băieți, nici într-un caz! Ajutați-ne, fetelor! Uitați ce băieți frumoși avem aici! Votați pentru băieți! Vă rugăm frumos băieți. Pentru noi să votați! Votați mai bine pentru... Vă rugăm! Nu, pentru băieți! Foarte curat au făcut tricoul! Ai votat? Da! Ai votat! Bravo! Și vă rog! Eu îmi iau telefonul să votez. Fetelor, am găsit unde bunicuța Eliana ascunde banii. Adâncoace. Mai repede. Hai. Vai, au găsit ascunzișul meu. Vai, dar ce ascunde bunicul Vasile în pisniță. Vai, și pe astea le-au găsit. Nu poți să ascunzi nimic ei. Vai, cât te-au cumpărat bunicuța Iuliana. Oare ce-au băieții acolo? Vor să împartă și cu noi? Fetelor, vreți și voi? Poate ne împărțim împreună. Din ce ați găsit și voi acolo? Pupuchin! Ola! Napolitane nati! Ciculeții mei preferați! Se coc perele și ciorile le mănâncă. Aș avea nevoie de 2 sperietori. Să vedem cine se descurcă mai bine, fetele sau băieții. Avem 74 de voturi și băieții doar 26! Mulțumim foarte frumos! Mulțumim! Dar trebuie să ne străduim și la sperietoarele de ciori să le facem cele mai frumoase! Am văzut că fetele și-au luat ceva în bagaj foarte interesant pentru o sperietoare. Atunci să mergem și să le împrumutăm. Dar nu-i nimic! În ajutor! A venit Maria! Este de aici, din Brieb! Ea știe foarte multe despre spirituri de ciori. Maria, hai să ne ajuți! Am găsit scheletul! Uite, asta o să fie casca! Haideți cu mine! Într-adevăr, plană! Din asta o să facem sperietoarea cea mai frumoasă! Fetelor, am o idee din ce să facem capul! M-am furișat și am luat masca asta de fantomă! Hai că deja prinde ceva contur! Mircea, ce faci aici? Hei, Foga! Perfect! O rugăm pe doamna Maria să ne găsească ceva pentru spiritoare. Într-adevăr, ea este o doamnă și nu se vor pricepe. Și din ce facem părul? Am văzut acolo fân! Haideți mai repede!
Stați puțin, speriatoarea noastră n-are botoșei. Uite așa. O să speriem nu doar ciorile, ci și băieții cu speriatoarea asta. Dar asta nu e tot. Trebuie să o facem și mai fioroasă. Hai la băieți! Afară! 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 La băieți, ca fel eu păzesc să nu vadă băieți! Hai băieți, la revedere, pentru că voi trișați așa! Voi deja știți ce trebuie să faceți în comentarii. Ați văzut ce au făcut băieții? Au trișat! Vă dați cu fetele! Oricum, la băieți, speretoarea lor este mai curată și înseamnă că nu o să fie la fel de fioroasă ca noastră. Doamna Maria, avem nevoie de ceva să construim o speretoare de ciori. Și avem nevoie de un cojoc sau orice haină zdrăpânată. Mă gândesc acum și vă aduc ceva. Este! Bag așa, prin astea. Uite, mai avem și bucata asta, da. Și o punem, încercăm să o punem pe aici. Uite, da. Poți să pui prin asta ca să arate ca și cum ar avea cort. Dar o să cadă. Băi, ieți înapoi. Gata, plecat. Hai după pălărie. Avem și nas la speretoarea noastră. Băieți, au pus o mască, cea din videoul trecut. Hei, pălăria este aici. Asta e. Perfect. Exact. O fantomă cu pălărie. Exact. Este un om care a muncit prea mult pe deal și a setat. Deci, în acest challenge, băieții au trișat cât au putut. La țară, la bunici, trebuie să se descurce fiecare cu ce poate. Doar nu să furați ideile de la fete! Au mai și pus masca aia care o găsești doar la oraș, la Pepco-uri și la altele. Exact! Mască de ce nu găsești la țară! Se pare cât mai real! Într-adevăr, fetele au folosit strict ce se găsește la țară la bunica. Nimic altceva! Iar băieții au folosit și mască care se găsește la magazinele din oraș, nu de la țară. Hai băieți, noi cu siguranță am câștigat această rundă. Adevărat! Bunicuța Ileana o să aprecieze lucrarea noastră. E mai mare al nostru. Bunicuța Ileana, spuneți vă rog, care speritoare este mai fioroasă pentru ciorile și vrăbile care vin aici să mănânce prunile? Eu aleg speritoarea asta pentru că e mai de la țară, aia e mai de oraș. Cel puțin, speritoarea noastră are măcar față cât de cât care seamănă cu un om. Sau cu noastră. Da, cel puțin seamănă, dar la voi ce, mami? Un șocaleu în loc de nas? Da! Eu cred, dacă punem speritoarele până la finalul acestui challenge în pom, toate ciorile și vrebile vor face cuib aici la voi, iar aici se vor hrăni cu porumb, iar de noi se vor speria și chiar vom vedea noi. Fetele, botează, botează, haideți, haideți! Fetele! Băieți, fetele, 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 băieți! Toate bunicuțele știu că nepoții iubesc să facă colibă la țară. Tocmai de aceea bunicuța vă dă un nou challenge. Ce să challenge? Faceți câte două colibe, băieții și fetele. Să vedem cine primul reușește să-și construiască coliba. Haideți mai repede, le câștigăm pe băieți! Repede, dă-i! Ce facem? Acum cum? Fetele! Faceți ăsta! Pușa pe ăsta! Nu mai întoarceți pe astea! Băgăm!
astea pe aici. Haideți mai repede! Știu cum se fac corturile de la challenge-ul bogat sărac cu corturile. Deci priviți și voi challenge-urile noastre ca să știți cum să faceți corturi. Iar bețele negre se pun pe diagonală. În față la cor se pune cel gri. O, fetele! Primul cort e aproape clasa! Da, da, bate cu ele, rapid! Rapid! Stați-mi că nu pune-le! Bate cu ele și este gata! Nu se ține să fac eu asta! E sus, păgară! Bravo, fetele, bravo! Nici măcar nu ne-a uitat pe instrucțiuni ca și restul! Incredibil! Toată lumea a terminat corturile! Concomitent! Yeah! Nu cred! Este egalitate! Yeah! Băieții! Cu toții la culcare! Și noi! Noapte bună, fetele! Băieți, să nu adormiți! Să ne facem prâncuri fetelor! Cortul nostru arată cel mai bine și l-am terminat foarte rapid. Ce-i drept că a fost egalitate. Și am o idee. Să facem pijama party! Petrecere în pijamale, uite aici în cort. Ce ziceți? Da, o idee foarte bună. Și noi o să dormim toată noaptea. Vom încerca cel puțin. Și sper să ne reușească. O să ne reușească cu siguranță. Să ne aducem saltele, pături și perne. Cum fără de ele? Hai, mai repede. Hai.